1 decembrie a fost sărbat cu mare faz la steluțele muzicale. Copiii au interpretat cântece patriotice și s-au înfructat din preparate tradiționale românești, fiind îmbrăcați în portul popular. O atmosferă cu adevărat românească am întâlnit la Steluțe Muzicale, o școală de muzică înființată în Drobeta, Turnu Severin, de către Nicolae și Loredana Stoichiță. Tinerii talentați au interpretat cântece patriotice, îmbrăcați în portul popular românesc, cinstind astfel românii și România. Și pentru ca tabloul tradițional să fie unul cu adevărat complet, o masă îmbelșugată cu preparate cu specific românesc a încântat papilele gustative ale celor prezenți. Platouri tradiționale, sarmale, fasole, cozonac și, bineînțeles, pentru a fi olteni cu acte în regulă, prazul verde. Mi-am poză, domnișoara Georgiana. Ana, du-te-n poză. Ia uitați, ăsta e cozonac de casă. Na. Ca la mama acasă. Ca la mama acasă. Iasă. Tinerii reprezintă viitorul, asta o știu cel mai bine Loredana și Nicolae Stoichiță, care își doresc ca din cunoștințele acumulate de ei în ani de experiență în acest domeniu să poată să ajute tânăra generație să facă performanță. Ne bucurăm că ne-ați călcat pragul, că ați venit în căsuța noastră de steluțe muzicale, cum îmi place mie să o numesc. Ei sunt tinerile noastre steluțe, viitorul nostru. Încercăm să ajutăm cât putem de mult. Am încercat să cântăm ceva frumos pentru România, să îmbinăm două lucruri foarte importante în ziua asta frumoasă, și anume ziua României, da? Și dacă tot am zis că este ziua României și să fim mai buni, suntem români cu toții și să trebuie să ne ajutăm semenii. Și am vrut pe această cale să putem contribui și noi cu o sumă modică, să zic așa, pentru un caz nefericit, din păcate, pentru niște semeni de-ai noștri. Sperăm să îi fim de folos prin ajutorul acesta și dumneavoastră, tuturor urmăritorilor, vă dorim la mulți ani, sărbători fericite și tot binele din lume. Pe lângă talent există și mult suflet, astfel copiii împreună cu cadrele didactice au dorit să vină în sprijinul unei familii încercate de soartă, chiar în preajma sărbătorilor de iarnă.